Imaginează-ți asta, Bandi. Ce ai mai făcut, mă, prăjitele, că n-am mai vorbit de ceva timp, mi-a fost rău de tine. Revolver? Mă duc la țigară. Până spui sentimentele, mă duc la țigară. Haide, am revolver. Ești slab, dude. Mă urăsc așa de mult. De ce trebuie să știu? De ce